Salutare tuturor! Hello everyone! Așa, prieteni, deci noi astăzi vom face un video ca urmare la video precedent ce ține de formele de bază în ciulifat. De exemplu, data trecută noi am filmat Gaibon-Q Yetlow, acum noi vom încerca să filmăm sau să medităm asupra la forma Gaibon-Q Yellow. Așa că spor la muncă, sper să vă placă, nu uitați să pui un like, fă un share și mergem mai departe. Prea multă vorbă, trecem la fapte. Mersi, continuăm. Nihao. Deci, ce este specific pentru Gaibon-Q Yellow? Ca exemplu, noi când efectuam forma de Gaibon-Q Yetlow, noi cum începeam? De fapt, forma se începe la fel, dar deja continui mai specific, când este deja a doua formă care are în ea câteva mișcări noi și mai specifice decât în forma Gaibon-Q Yetlow. Așa. Deci, ca exemplu, în Gaibon-Q Yellow este specific Haoqiu, da? Lovitura de sus, da? Din Bongku, da? Și lovitura din Mabu, da? Ce este specific pentru forma Yellow, da? Fiți atenți! Și lovitura deci mai încercăm încă o dată, da? Așa, fiți atenți. Lovitura cu piciorul 1, 2, 3, 4, 5, ceapciui. Ceapciui. Deci, este o secvență care se repetă. Încercăm să facem exemplu din opus cu spate, da? Ceapciui. Ceapciui. Da? N-ai apăsat nimic? Din spate. Ceapciui. Ceapciui. Cinna. Încă o dată. Again. Cinna. Cinna. Hit. Some sick. Da? Fiți atenți. Again. Și acum încercăm frontal, din față, da? Când din față, când din spate, ca dumneavoastră să vedeți cum forma arată. Noi mergem practic până la cap, dar nu toată forma astăzi va fi demonstrată. Așa, haideți să încercăm să vedem ce elemente noi sunt, spre exemplu, în forma Gaibon-Q Yellow, în comparație cu Gaibon-Q Yetlow. Da? Fiți atenți, de exemplu, în prima formă noi mai mult lucram din așa poziție, da? 1, 2, 3, 4, da? Ha, si, hi, si. Ce se adaugă în forma Gaibon-Q Yellow? Lovitura laterală cu piciorul, da? Exemplu. Tăi! Da? Sau de exemplu. Tăi! Sau frontală, da? De exemplu. Acuși. Deci. 1, da? Ieri, ceapcioi, frontal. Tăi!
Exact același lucru și aici, ca exemplu, da? Se adaugă lovitura piciori, tăi! Da? Și noastră, iată aici înțelegeți de ce este necesar să faci întindere de mușchi. Și nu contează ce artă marțială practici. Întinderea de mușchi, elasticitatea este foarte necesară în orice gen de artă marțială. Dar, aș spune din proprie experiență, pentru a avea un, să zic așa, un corp sănătos, e bine să practici un mod de viață sănătos și sigur să faci sport. Elasticitatea este bună pentru orice cine și pentru orice vârstă. Asta așa ca printre altele. Așa, încă o dată. Ce mișcare este adăugată aici? Deci, ca exemplu, în Gaebongkyu Getlow sunt numai două tipuri de mișcare. Din poziția Mabu, Gongbu. Mabu, Gongbu. Mabu, Gongbu. Mabu, Gongbu. Mabu, Gongbu. Mabu, Gongbu. Însăși pentru Gaebongkyu Gilou se adaugă ca exemplu, da? Forma se începe, da? 1, pisica, 2, 3, 4, 5, Mabu, poziția încrucișată. Da? Deci noastră, you can practice this. Watch this. Mabu, Siebu, Gongbu. Da? Mabu, Siebu, Gongbu. Siebu, Mabu, Gongbu. It's very simple. Deci, de fapt e simplu. Pentru că pisica, Mabu, Gongbu. Pisica, Mabu, Gongbu. Și uite ce se adaugă aici, da? Pe lângă călăreț, pisică, arc, se mai adaugă și poziția încrucișată, da? Sau partea opusă. În ușu sportiv sau tradițional, poziția încrucișată de genul ăsta se mai face și așa. Sau invers. Este diferență, da? Aici doar merge un moment de trecere. 1, 2, da? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, elemente. Și elementele astea se combină și până la capăt îți primești o formă. Da, este formă pentru începători. De-aia când vii la antrenament, este corect să faci ceea ce zice antrenorul, să practici cât mai des, ca să-ți iasă cât de cât bine. În artele marțiale nu există stopare, nu există stagnare. Există o evoluție permanentă. Așa, ia, încă o dată. Tii! Ții! Tii! Tii! Ții! Tii! Sper că v-a plăcut.
practicăm, prieteni, și atunci o să fie perfect. Succes! Sănătate tuturor!